Salutare lume, eu sunt Matei Tube și bine v-am găsit la un nou episod din Ninja Rush 2. Azi să vă zic ceva, eu am dezinstalat jocul și l-am instalat după cum vedeți, dar cu acest mod pe care l-am instalat am văzut ceva dubios, adică asta. Până acum trebuia să am doar asta și asta artefactele, că știam. Dar acum le-am pe toate și de-abia la prima mapă. Asta te găseam la mapa a treia, ăsta la mapa a treia, ăsta la a doua, ăsta la a treia, ăsta și la tot la a doua mapă și ăsta. Dar pe toate le am acum, pe toate, absolut toate, nu lipsește. Așa că, da, data trecută am asta la nivelul 11, l-am făcut într-un singur episod, adică episodul a durat doar un nivel. Da, și ne băgăm la nivelul 12. Da. Eu cred că a zis modul, scuzați-mă, a zis aici la mod, la datele modului, a zis că tot artefactele. Dar eu cred că e vrăjeală, dar n-a fost vrăjeală. A fost real. Au, cine ești bă pe tardel? Păi da, dacă devin să fie cel bubuie, nu fac nimic. Mor. Cum am zis să mă izburăm. O să dau joc un pic mai încetișor. Așa e mai bine. Pentru că cred că nu auzeați ce vorbeam când volumul jocului era chiar așa de tare. M-am uitat la un episod al meu și da. Haide că m-am uitat să-i dau jos masca. Dar atunci cred că o să țin masca. Ia uite pe bobiță. Ehe, boy. Ce asta? Dar ar fi ceva suspect. Haha. Sulțe pe tardiere. Așa, aici. M-am prins bomba. Mor! Au! Așa, luăm și astea. Chiar că avem bani limitați, uitați-vă doar acolo unde sunt viețile și stelele. Sus sunt coțul din dreapta. Eu ce ai tras bobiță într-o statuie de gheață. Așa. Mă duc și aici. Și aici, și aici, mă duc și aici, să tragă, bun, și asta mea să mă duc să mă răzmân. Deci am nevoie de aia, m-am prins. Mi-am luat 3 vieți, am murit de 3 ori înseamnă. De 4, că am luat o viață extra. Pe aici, să mănânc pe bobiță. Nu uitați să bea fulger că stați așa la postura asta, că o să se gliciuiască caracterul. Au!
Wow! A durut monstru ăla mice. Da, puțin o să dur mai rău. Dacă dau să bea fulger, șanse de 100% să proteze bani. Absolut nimeni. A treia stea. Așa. Este nivelul 12, cred, sau 15. Da, e 12, e 12-le. O să vedem imediat. Da, e 12-le. Dăm pe next stage. Nivel 11 le-am făcut. Da? Și dacă eu mă duc aici. Da, gresie, worst gresie. Niciun copil. Ce e aia? Dacă apăs asta. Oh, m-am prins. La probe m-am prins. Fraierul. N-am cum să ajung acolo. Cred că va trebui să mă folosesc de asta ca să ajung la asta, că am văzut că eu stea acolo. Și un petardier. Am murit. Da, urăsc bombardierii. Bombardierii. Așa. Steaua mea, mulțumesc frumos. Am plecat aici. Caracterul vrea singur să abia folosesc, scuze. Dar v-am mai zis că am niște probleme cu telefonul și îți atinge singur. Da, asta n-am dat-o eu. Așa. Asta mi-a dat pe el. Așa. Venim pe astea. Să nu mor, să nu mor. Și m-am murit. Hai să vă arăt o șmecherie. Că am vrut și pe petardel. Dar m-a omorât petardel pe mine. Ce jurat. Nu-mi plac petardei ăștia. Hei bro, mori. Ce tare. Spar vajele. Aici. Aici. Sau. Și mă duc și aici. Un buștean. Ce buștean? Cream că un kill pe taglier. Nu, adică cream că e o pușcă. Nici aici nimeni. Ok, situația e ciudată. Un țipă pe tardierul. Out of my way. Cutting melons. Știam cum pe tablier. Așa, m-am dus, m-am întors, m-am dus. La final eram. Asta nu e bine. Da. Nu mor. Nu trebuie să mor. Da.
Și am reușit! End of the level! Ui, m-am dus, m-a scat, ce zis. Cam asta a fost episodul de azi, oameni mulți, sper că v-a plăcut și dacă mai vreți episoade cu Ninja Rush 2, nu uitați să apăsați butonul de like și butonul roșu de subscribe. Pa, pa!